oboseala. So keep those holy eyes open. Deci, țineți-vă ochii deschiși. So I didn't know what kind of group I would be talking to this weekend. Nu știam la ce cărui grup vorbesc astăzi. But you are the best looking people I've seen. Dar sunteți cei mai frumoși pe care i-am văzut. So Dacă s-a înregistrat. I didn't know what kind of what types of age groups would be here. Nu știam ce categorie de vârstă How va many fi. married couples would be here? Câte cupluri căsătorite vor fi? Or how many people young couples would be here? But anyway, Sau you're here. cupluri tinere, dar sunteți aici. So we're going to do things a little bit different, okay? Așa că o să ne adaptăm situației. This is called thinking on your feet. Asta se numește a gândi în picioare. Now, we want to continue, but we're going to diversify. Vreau să continuăm, dar și să diversificăm puțin. So, I want you to read this if you can. Today in the West, Astăzi în vest, în Occident, most of us are going to have 2 or 3 marriages. Majoritatea vom avea 2-3 căsnicii Or committed relationships. sau relații în care te-ai dedicat. And some of us are going to do it with the same person. Și unii vor reuși asta cu aceeași persoană. So, we want to try and prevent 2 or 3 marriages. Noi vrem să încercăm să prevenim 2-3 căsnicii. And we want to promote continuance with the same person. Și vrem să promovăm continuitate cu aceeași persoană. And we know that we live in a society where people change all the time. Știm că trăim într-o societate, într-o lume în care oamenii se schimbă permanent. Relationships have been redefined. Relațiile sunt redefinite. But God never redefines what He's already instigated. Dar Dumnezeu nu redefinește ceea ce odată a planificat. And society, Facebook, whatever social media you use, Orice platformă de socializare folosiți, fie Facebook și așa mai departe, orice altceva, whatever political correct language you listen to, orice limbaj politic pe care îl ascultați, the marriage is being fossilized. Căsnicia devine ca o fosilă, ca ceva care s-a terminat sau se ofilește. Do you realize that? Vă dați We seama? are becoming the abnormal. Noi devenim anormalul. And now they've found different ways of creating what they call family. Iar acum au găsit alte justificări, alte variante pentru ceea ce numesc ei familie. So the future of marriage is under threat. Deci viitorul instituției căsătoriei e amenințat. People will choose to live together rather than get married. Oamenii aleg să locuiască împreună în loc să se căsătorească. Marriages is decreasing around Europe. În toată Europa sunt tot mai puține persoane care aleg să se căsătorească. But cohabiting is on the rise. Dar a locui împreună este în creștere. So Modelul. people want to be together, Oamenii vor să fie împreună, but they don't want to be committed. dar nu vor să fie într-un legământ. They want the options to change. Vor să modifice opțiunile. Because it's the easy thing in the world to do is change. Pentru că cel mai ușor lucru în lume este să schimbi. We change our minds. Ne schimbăm ideile, We change ne our răzgândim, clothes. ne schimbăm hainele, Change our shoes, jobs, blah, blah, blah. încălțămintea, locul de muncă și așa mai departe. But we must not change our commitment. Dar nu trebuie să ne schimbăm dedicarea. Because this is a Legământul. covenant. This is a covenant. Pentru că este un legământ. I said this is a Am covenant. spus, asta e un legământ. This is not just 2 people together. Nu sunt doar 2 oameni împreună, This is a covenant. e un legământ. God is very serious about 2 people coming together. Și Dumnezeu, pentru Dumnezeu e foarte important și e un lucru foarte serios atunci când 2 oameni devin una. God is very serious in 2 people walking together. El e foarte serios în ceea ce privește umblarea lor împreună And God is very serious about being successful together. și în a avea succes împreună. So we need to understand one another better. Trebuie să învățăm să ne înțelegem mai bine unii pe ceilalți. I need to understand and resolve in my mind that going back is not an option. Trebuie să setăm în mintea noastră că a te întoarce nu e o variantă. Change is not an option in that sense, in that context. În acest context, schimbarea nu e o variantă. It's together, E împreună, we move forward. înaintăm. So when young people, we put young people together, Când aducem tineri împreună, it's so easy to start something. e ușor să încep ceva
And last night I read a scripture to the young people. Tinerilor le-am citit un verset aseară It's from Song of Solomon. din Cântarea lui Solomon, Let me just go Cântarea back. Cântărilor. Let me go to it on my first session. Song of Solomon. And I want to really just challenge us with this for a second. Oh, yeah, Song of Solomon chapter 2 verse 7. Versetul, capitolul 2, versetul 7. Do you want me to read it? And you translate? Okay. It says, "Sons and daughters of Jerusalem." Vă jur, fiși ale Ierusalimului, fiice. Sons and daughters of Tigamoresh, Cluj. În engleză e fii și fiice ale Târgu Mureșului, Clujului. I charge you. Vă jur, In other vă words, însărcinez. I want you to know, I bring to attention. Vreau să știți, vă aduc în atenție. I charge you by the gazelle. Now, this is not an easy language to understand. This is poetic love. E dragoste poetică, nu e ușor de înțeles. And he uses this poetic language. I charge you by the gazelles and by the does of the field. He's using animals. The gazelle is the male and the dove is the female. Folosește termeni căprioare și cerboaice And they both have a nature. și ambele au o anumită fire, He o says, natură. and I want you to come to attention. Vreau să vă aduc atenției. Do not arouse. Nu stârniți, Do not awake nu treziți love dragostea until the right time. până nu vine ea. În engleză, până nu vine momentul potrivit. We must be very careful what we awaken Trebuie să fim atenți la ceea ce trezim, and what we stir. ceea ce stârnim. Now, when we are meeting one another, Când ne întâlnim unii cu ceilalți, we connect, ne conectăm, we stir, stârnim, we arouse. trezim. But once the animal's awake, Dar odată ce natura animalică e trezită, sometimes we feel incapable of keeping what we've created alive. uneori ne este foarte greu, ne simțim incapabili să păstrăm în viață ceea ce am And creat. 4 times in this chapter, Și de multe ori în acest capitol, 4 times in the book of Song of Solomon, de 4 ori în Cartea he Cântărilor, keeps bringing to attention, ne aduce în do atenție, not wake this thing up nu treziți acest if you're lucru. not prepared to take care of it. Dacă nu ești pregătit să-i faci față. All the way through his love language, Prin tot acest limbaj al dragostei, he says some beautiful poetry. el vorbește prin intermediul And then he poeziei. says, do not waken or stir or arouse, Spune, nu love. trezi, nu stârni dragostea. because it is an animal on its own. Pentru că este un animal în sine. It is a dynamic on its own. E o dinamică de sine It is a stătătoare. power on its own. E o putere de sine stătătoare. That if you awaken this in somebody else's life, Pe care dacă tu o trezești în viața cuiva, it has the potential are potențialul to change the world să schimbe lumea or to destabilize a life. sau să destabilizeze o viață. For God so loved the world. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. His love was aroused, it was Dragostea stirred, lui it a was fost awakened stârnită, for you and for I. trezită pentru noi. Amen? Amin. So when God's love was awakened, Când dragostea lui Dumnezeu a fost trezită, no one and nothing can stop it. nimeni și nimic nu o poate opri. And he will not allow any force Și El nu va permite nici in cărei this forțe universe or Nici unei any forțe. other verse de aici sau din alt univers to quench his love. să stingă această dragoste. Now, when we live in this environment, Când trăim în acest mediu, there's many things that can quench our love. sunt multe lucruri care pot să stingă dragostea noastră. And he says here, Și aici spune, and I say to young men today, și astăzi le vorbesc Old men tinerilor today. sau bărbaților mai în you vârstă, have awakened something. ați trezit ceva. You must now learn, it's like a wild horse, you must learn to ride it. E ca un cal sălbatic, trebuie să înveți să-l călărești. And ladies, Și doamnelor, you also voi de asemenea have awakened love. ați trezit dragostea. You know how to rouse and stir love. Știți cum să stârniți, cum să treziți You also must dragostea. not allow anything to quench it. Și nu trebuie să permiteți nimănui sau la nimic să o stingă. Now, we all have a passion for something. Cu toții suntem pasionați de ceva, True? adevărat? We all have a passion for something. Pentru ceva, fiecare e pasionat de We all ceva. have a passion for someone. Pentru cineva, Compassion compasiune is feelings towards somebody. sunt sentimente, compasiunea sunt Something. sentimente față de cineva, față de ceva. And we need to
guard what God has put in our hearts. Și trebuie să protejăm ceea ce Dumnezeu a așezat în inima noastră. You see, when we raise our children, Când ne-am crescut copiii, we teach our children când îi that creștem, I believe that this is your destiny. You'll be good for this. You'll be good at that. le spunem, cred că ți se potrivește acest lucru și cred că te potrivești, adică te pricepi la asta. We see our children begin to make friends with the wrong kind of people. Și uneori vedem pe copiii noștri că se împrietenesc cu persoane nepotrivite, cu alți copii nepotriviți. We see their influence begin to quench Și vedem că influența acelora începe să stingă what you and your husband ceea ce tu și have soțul awoken and tău stirred. ați stârnit. We see the potential in our children. Vedem potențialul din copiii We see the noștri. passions and the loves and the desires they Vedem have. dorințele, pasiunea din inima lor. Only for other people to kill it Doar ca alții să ucidă aceste lucruri and redirect it somewhere și else. să devieze traseul. True? Adevărat? Love Dragostea has a language. are un limbaj. And we're going to look at some language, love language today. Și o să ne uităm puțin, o să So urmărim look at the limbajul person dragostei. at the side of you. Uite de la cel din stânga sau din So dreapta we're going to ta learn a new language today. și spune, o să învățăm un It's limbaj called nou. love. Se numește Love. dragoste. Love language. Limbajul Now dragostei. I'm going to ask my wife to come and share some things. O să rog pe soția mea să vină să vă Just calm împărtășească down a bit, câteva sweet. lucruri. Just calm down. She's giddy, she's eager, I know. Abia Just calm așteaptă. down, darling. Your day will come, don't worry. Ziua ta va veni, ai răbdare. And she's never done this before, N-am mai făcut asta, so be kind to her. deci fiți blânzi. So she's going to share some love language. O să vă împărtășească din limbajul But first dragostei. of all, Dar mai întâi, I want to I don't know if I should do this. No. I had a workout for you. am pregătit niște teme pentru And I'm going to voi. leave it for these guys to translate. O să le las ca să traducem So temele. you can take this home with you, or you can take this home with you. De fapt, puteți să le luați acasă. I want to encourage the married couples Încurajez cuplurile căsătorite to take these home. să le ia acasă, să ia câte un exemplar acasă, Because this gives you've already got context. pentru că deja voi aveți contextul. Okay? So I'm going to leave it on the table. Le las pe masă. If you're married, Dacă ești căsătorit, put your hand up if you're married. ridică mâna dacă ești căsătorit. Now, all those who are not married, have a look around. Toți cei care nu sunt căsătoriți, That doesn't mean you then, does it? uite-te în jurul tău, nu înseamnă că nu ești I tu. want them to take this piece home Vreau ca voi să luați aceste hârtii acasă, because I want them to be stronger. pentru că vreau ca ei să fie mai puternici. Amen? Amin? Let me go back to my other notes. Give me a second. Okay. So, Deci, let me just give this thought in your mind for a second. vreau să vă las cu un gând. Goals. Scopuri. Goals. Scopuri. Everybody know what goals are? Toată lumea știe ce la un Everybody scop. knows that in sport, goals are important. Toată lumea știe că în sport, Especially in football. scopurile, mai ales în fotbal, sunt importante. But one of the dangers we must not do. Dar unul din pericolele la care nu ar trebui să ne I expunem. want you to take this. Everybody can learn what I'm going to tell you now. Deci toată lumea poate învăța ce vă spun In our acum. relationship, În relațiile noastre, we must not have goals on the people we love. nu trebuie să avem scopuri pentru We oamenii must not pe care îi set iubim. goals on the people we love. Nu trebuie să avem scopuri pentru oamenii pe care îi iubim. Why? De ce? Because what happens if somebody doesn't like your goal Ce se întâmplă dacă cuiva nu-i place scopul tău and they reject your goal? și îți resping scopul? Now, as a family, Ca think of it familie, like this. Think of it like this. gândiți-vă așa. God does not have goals. Dumnezeu nu are scopuri. Just let that sink in. Why does God not have goals? De ce nu are Dumnezeu scopuri? Because he doesn't play games. Pentru că El nu se joacă. God doesn't need goals when he has a plan. Dumnezeu nu are nevoie de scopuri God când are un works plan. to a plan. Dumnezeu se referă la un God plan. knows the beginning Dumnezeu știe începutul. from the end. De la început știe sfârșitul. And he works according to his foreknowledge, Și lucrează conform to his will, înțelegerii Lui. to his Conform voii purpose. sale. He Scopului doesn't său. set goals.
nu stabilește țeluri. You and I set goals in our Noi life. stabilim țeluri în viața noastră. We understand there is a good thing about setting goals, aims and objectives. Știm că e bine să-ți setezi țeluri, And it's obiective în okay viață. for a family to have goals, aims and objectives. Și e bine ca o familie să aibă țeluri, But obiective. it's not good for a husband to set goals on his wife. Dar nu e bine ca un soț să aibă anumite țeluri And it's not good for a wife Pentru to set soția goals lui. on a husband. și nici din partea ei pentru soț. They need a plan. Ei au nevoie de un plan. Do you understand this? There's a Înțelegeți? difference. E o diferență. I cannot set a goal for Carol. Nu pot să stabilesc un țel pentru Carol. We relate together, we connect together, Ne conectăm we împreună, agree relaționăm together. unii la ceilalți, avem But I- unul la celălalt, But I can't say to suntem de Carol, acord împreună, I have a goal for you, I want you to reach. dar nu pot să-i spun, eu am un țel pentru tine pe care vreau să-l atingi. She said, that's not what I don't want that. Și ea va zice, dar eu nu vreau asta. So it would be wrong for me to force my goal onto her. Deci ar fi greșit din partea mea să forțez țelul meu asupra Does that ei. make sense? Înțelegeți? So now that's common sense intelligence. Asta e inteligență emoțională. Common sense în engleză, tradus în I românește, might e want bun her simț, dar nu-i corect. to change Vreau ca ea să se schimbe in a certain area. într-un anumit domeniu. So we talk about that area. Deci discutăm despre acel domeniu And if we see we can find some common ground. și vedem că găsim lucruri în comun. True? Adevărat? And we say, now, I like the idea in our church on a Sunday afternoon, Îmi place ideea, în biserica noastră, duminică după masa, Carol and I always have lunch together. eu și Carol luăm masa And împreună, Sunday night is our date night. dar duminică după masa, seara, 'Cause- e și ziua noastră de a ieși împreună. Because even old people need to date. Pentru că și persoanele mai în vârstă trebuie să iasă împreună, în sensul de cuplu. And what's more, we need to eat. Mai mult decât atât, trebuie să mâncăm. So we can do anything on our date night. We can go for a meal. We can go to the cinema. Putem să mergem la cinema, la întâlnirea noastră, putem să ieșim la un restaurant, But in the afternoon, dar după masa, I say to Carol, îi spun lui Carol, we need to walk. trebuie să umblăm, We need to go for a walk. trebuie să mergem la o plimbare. And I know she'll use this as an illustration in a minute. So I'll give you my perspective. O să vă prezinte și ea punctul ei de vedere, așa că vă prezint deocamdată perspectiva Because mea. when she gets the microphone, I'm dead. Când ea ajunge la microfon, eu o să fiu terminat. I'm dead. And I know that Carol needs exercise. Și știu că lui Carol îi prinde bine mișcarea fizică. I go to the gymnasium. Eu mă duc la sală. Carol doesn't. Carol nu merge. And I say to Carol, Și îi spun lui Carol, I need you alive. am nevoie de tine în viață. I need you healthy. Am nevoie de tine să fii sănătoasă. Because I want our partnership Pentru că vreau ca parteneriatul and my nostru investment into this partnership și investiția mea în acest to stay parteneriat alive. să fie în viață. But I can't say to her, I've got a goal for you. Dar nu pot să-i spun, am un cel pentru tine. You've got to walk 2 million steps this year. Trebuie să faci 2 milioane de pași anul ăsta. I can't do that. Nu pot să fac asta. Because our walks then will be full of contention. Pentru că umblarea noastră va fi încărcată cu nemulțumire. When our walks need to be just pleasant. Când umblarea noastră trebuie să fie pur și simplu True? plăcută. Can you understand the difference? Înțelegeți So diferența? I know I needed to exercise, Deci știu că am nevoie ca ea să facă but exerciții, I want her to own that. dar vreau ca ea să stăpânească acest And if lucru. she says, you know what, I'd like to do that as well. Și dacă ea îmi zice, știi, și mie mi-ar face plăcere să Now ieșim la o plimbare, now we have a win-win. în momentul ăsta avem câștig de ambele părți. So don't set goals on your partner. Nu stabili țeluri pentru partenerul tău. Write that down. Notați-vă, I've just saved your life right there. tocmai v-am salvat viața And that was free. și gratis. Remember, God does not work by goals. Amintiți-vă că Dumnezeu nu funcționează God cu does not țeluri. set goals for your life. El nu stabilește țeluri pentru viața ta. God doesn't sit there in heaven. Dumnezeu nu stă acolo sus în When ceruri you score a goal, și they all când cheer. înscrii, toată lumea se bucură. God's not a football fan. Dumnezeu nu-i fan fotbal. And if he did, he would like my team. Și dacă ar fi, i-ar place Manchester City. The issue is this: God works to a plan. Ideea este că Dumnezeu lucrează conform unui plan. You work to his plan. Tu ești în planul lui. And you'll find life, happiness, joy Vei will găsi follow. viață, bucurie,
Does that make și sense? aceste lucruri vor urma. I think it makes perfect sense. Înțelegeți? Mie mi se pare că e logic ce spun. So, we need to understand that sometimes we can mean well, Câteodată trebuie să înțelegem că putem avea intenții bune, but act stupid. dar să ne comportăm prostesc. We can mean well, but we can act stupid. Cu intenții bune putem să o dăm în bară. You never say to your wife, Niciodată nu-i spui soției tale, honey, you need to lose weight. dragă, ar trebui să slăbești. Oi, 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 you're Oi, dead. oi, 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 oi. You're dead. Ești mort. It's just not going to work. Nu așa funcționează. You're going to experience singlehood very quickly. O să experimentezi celibatul din nou. So you're going to have to use some relational intelligence. Îți trebuie inteligență relațională. No, honey, maybe we shouldn't eat as much cake. Dragă, poate n-ar trebui să consumăm Or maybe- atâta prăjitură. I'll eat half the cake for you. Sau poate mănânc eu jumătatea ta. And Jumătate we'll de la balance tine. the scales out. Ca să echilibrăm cântarul. And maybe, honey, we shouldn't eat as much as we do, or Dragă, poate n-ar trebui să mâncăm atât cât mâncăm. maybe we need to adjust, Poate ar trebui să ajustăm, rethink. să You've regândim. got to find some language. Trebuie să găsești un limbaj. But, honey, you don't fit in that dress anymore. Dragă, nu mai încapi în rochia aia. It's not the language to Nu e limbajul pe care să-l folosești. Honey, do you remember when I bought you that dress? Iubire, ții minte când ți-am cumpărat It rochia used aia? to fit. Cândva ți se potrivea. No. Îți venea. Yeah. What happened, honey? Ce s-a One întâmplat? of us has not kept the bargain up. Unul dintre noi n-a ținut înțelegerea, n-a respectat înțelegerea. You don't say those things. Nu poți să spui lucrurile Do astea. you know how we know that, don't you? Știți cum am aflat lucrurile astea, Because we nu? were fools once as well. Pentru că la un moment dat și noi eram neînțelepți We're trying to save you from the pain. și încercăm să vă scutim pe voi de So neplăceri. for those younger couples Pentru cuplurile mai or tinere those young people, sau pentru there are tineri, some. When you get married, there should be a list of do's and do nots, când te căsătorești ar trebui să fie o listă cu ce să faci și ce să nu faci. consequences. This is Consecințe. why it's this. De asta Do not nu e shift. voie. Do this. Fă asta și nu aia. So, Carol, I'm going to ask you to come up. And Carol, te invit să vii. I want you to think of these. Love now is a language, and we all respond better Vă gândiți la when somebody else understands our language. dragoste ca un limbaj și că oamenii înțeleg mai ușor atunci când le vorbești pe limbajul lor, pe So, limba lor. let's just say cake is your language, Să spunem că prăjitura, desertul e limbajul tău and adventure's my language. și aventura e limbajul meu. So my son says to me on my Fiul meu îmi birthday, spune de ziua mea, Dad, tată, he knows I like riding motorbikes, știe că îmi place să mă dau cu bicicleta, but it's many years since I've had a motorbike. dar de ani de zile n-am mai avut motorbike? Motorbike. De o motoretă. So de un motor. when I got married, I used to ride big bikes. Când m-am căsătorit, conduceam motoare It was serioase. called in the days of BC, before children. Era în perioada BC, înainte de copii, tradus în engleză. In the days of BC. În engleză e BC, before Christ, dar se traduce și înainte de That's copii. right, yeah. So then your children come along, you get a car because Apar you know. copiii, îți iei mașină că doar n-au. But I've never stopped my love for bikes. Dar niciodată dragostea mea nu s-a stins And pentru some days motoretă. Carol says, Într-o zi Carol a zis, a bike will come past. o să treacă o She'll see a motoretă. bike. Wow. Vede o And I motoretă. say, oh look, they were my best days going by. Și mă uit și văd cum trec zilele mele cele mai There's frumoase. BC. E perioada înainte de copii. So on my birthday, my son says, son, Deci ziua mea, he says, fiul meu îmi zice, Dad, tată, should we go on a Kawasaki experience? ce zici, mergem într-o experiență Kawasaki. So this is a dirt bike, scrambling bike. E o motoretă din asta de noroi, off-road, So enduro. I've got the boots, Așa că am the cizmele, helmet, casca. and I kept these boots thinking one day, Am ținut cizmele, că gândeam, resurrection poate will într-o come. zi învierea va veni. And one day my son said, shall we do it, Dad? Și într-o zi fiul meu îmi zice, tată, ce This zici, was my mergem? love language. Și ăsta e limbajul meu dragostei So pentru he mine. goes for this day. Așa că mergem, Carol începe says, zi. you will kill yourself, you fool. Și Carol îmi zice, nebunule, o să te omori. This is not for you. Nu-i pentru tine. I'm saying, oh, this is for me. Ziceam, e pentru mine.
And you know you got your young boy saying, "Come on, Dad, you're getting too old for this." Fiul tău zice, hai tată că ești cam bătrân pentru asta, And what does the hai father mișcă-te un say? pic. Never, Și tatăl never. ce zice? Niciodată, niciodată. So he goes on this experience day, Deci pornește în expediție and I'm thinking I'm 16 again. și mă gândesc, am iar 16 But ani, these bikes are faster. dar motoretele astea sunt cam puternice. It's been raining, so we're getting the full experience. Începe să plouă, deci ai experiența And I comes over întreagă. this hill. Și încep să cobor And all of a sudden, I was not surprised. I was not expecting what was on the other side of that hill. și dintr-o dată nu mi-am dat seama de ce urmează după And deal. as I'm coming over the hill, Și în timp ce cobor, I can pray to Jesus. mă rog către Isus And the bike comes crashing down. și motoreta se duce And în I cap. shoots off that way. Și eu zbor în partea asta And all I can see is Carol saying, "I told you, you fool." și mă gândesc numai la Carol care îmi zice, ți-am zis, nebunule, că așa se And întâmplă. I'm on the floor in the mud. Și stau în noroi pe And spate, my son just comes right past. trece fiul meu așa pe lângă And he mine, stops. se oprește, And he says, "Get up, you." I won't tell you what he told you. He said, "Get up." se oprește și zice, ridică-te, mă, And bătrân. my voice said, "Don't tell your mother." Și vocea mea, nu-i spune mamei. And eventually I get up on the bike like Robocop. Cumva mă ridic așa ca Robocop înapoi pe And I'm back on motoretă, the bike. mă urc iar pe ea I said to Carol, she said, "What kind of day have you had?" și o întreb pe Carol, ce zi ai I avut? was fantastic. Și zic, grozavă. Since then I've had another 2 days. De atunci am mai avut 2 zile. This is my love language. Ăsta e limbajul dragoste pentru Falling mine. off bikes, Să cad de pe motor, riding fast. să merg cu viteză. It's great Grozav. because I know there's many other things. And what makes it so good is I'm doing it with my boys. Și ceea ce e grozav e că fac lucrul ăsta împreună cu băieții mei. But that's one language. There is a little boy still in every man. În fiecare bărbat e un băiețel încă acolo And he only needs permission. și are nevoie doar de permisiune. He only needs permission one day. Într-o zi are nevoie de And he's permisiune back. și e înapoi. So Carol, you come and talk to us about love language. Carol, vino if să you ne will. vorbești despre limbajul dragostei. Run this week. Right. Now, the reason why I said to my husband was, "You're too old for this." Motivul pe care am spus soțului că ești prea în vârstă pentru asta, He's 60. are 60. He's not a spring chicken anymore. Nu mai e un pui din ăla de primăvară. What he doesn't tell you was, after he did the first one, he got up in the morning, it was like, "Oh." Nu v-a spus că după prima experiență de dimineață când s-a trezit era... Acum e o altă poveste. I was the one that woke up with you the next morning. You said, Eu m-am "I trezit a doua zi can't dimineață cu feel tine. my legs, I'm aching." Și îmi zicea, nu-mi simt picioarele, așa mă dor de nu le simt. See? I have to be married to you. Ești un înger, trebuie să fiu măritată cu tine. Oh. You got the slide? Put that one. Yeah. Yeah. Okay. Love mapping your love language. O să încerc să descifrez limbajul dragostei. It may not be on there. It's the have a look, yeah. Love mapping your love language. It's a bit of a mouthful. But what it means. Nu e ușor să Yeah. mapezi limbajul dragostei, să-l identifici. We have a primary and a secondary love language. Noi avem un limbaj primar și secundar. Prim și secund. Sorry. No, that's fine. Understanding your physical Să înțelegi limbajul Emotional. fizic, emoțional and psychological love și, language. și psihologic. Să înțelegi limbajul. Yeah. Up there, like that. Our most basic emotional need is not to fall in love, but to genuinely be loved by another. Right, That's fine. It's okay. No, I'm okay. Okay, sorry. Nevoia primordială pe care o avem nu este să iubim, ci să fim iubiți de altcineva. To know that a love grows out of reason and choice and not instinct. Să știi că dragostea crește din alegere și nu dintr-un instinct. I need to be loved by someone who chooses to love me, who sees in me something worth loving. Trebuie să fiu iubit de cineva care vede în mine ceva de iubit, cineva care vede ceva de iubit.
that requires effort and discipline, Aceasta necesită efort și disciplină and the choice to expend energy in effort to benefit the other person, knowing that if his or her life is enriched. Sorry. Just Sorry. let me. Yeah, sorry. Maybe easier. Yeah. Where am I? Life, yeah, requires effort and Yeah. discipline. Ok. E o alegere să obții și energie, un efort ca celălalt să beneficieze, știind că el sau ea e îmbogățită de efortul pe care îl faci, îl depui. Da. You have to bear with me. I'm not used to doing this. Trebuie să aveți răbdare cu mine, că Slow it. n-am mai... Okay. You're talking to me about slowing down. You got the oh, yeah. Okay, the next slide, please. Words of affirmation. Cuvinte de afirmare. They say that actions speak louder than words, Se spune că faptele vorbesc mai presus de cuvinte, but words and actions must flow together. dar cuvintele și faptele noastre trebuie să fie la unison. Trebuie să funcționeze împreună. We all like to hear nice things. Tuturor ne place să auzim lucruri drăguțe. I like your dress. Îmi place rochia ta. Your hair looks nice. Îmi place cum ți-ai aranjat părul. Thank you for making my dinner. Îți mulțumesc că mi-ai pregătit cina. That would be nice now and again, love. Asta ar fi drăguț din când în când. Just saying. Just saying. Yeah, so someone who says those things makes us feel it's healing to our soul. Cineva care spune asta aduce cumva vindecare pentru sufletul nostru. And therapy to us, we respond the well of affirmation. We cannot stay silent. Și nu putem rămâne în liniște atunci când lucrurile acestea ne afirmă. Okay. Want to read the scripture book? Sorry. Yeah. Philippians Philippians 2:19. 2:19. Yeah. Yeah. Haideți să deschidem în Filipeni 2:19. Deci Filipeni 2, capitolul 2, versetul 19. Do you want to read it in English or should I just read it in Romanian? No, you Okay. read Romanian, yeah. Nădăjduiesc în Domnul Iisus să vă trimit în curând pe Timotei, ca să fiu și eu cu inima bună când o să am știri despre voi. Just 19? No, read down to 22. Ok. Versetul 20. Căci n-am pe nimeni care să împărtășească simțirile ca el și să ne se îngrijească într-adevăr de starea voastră. Cei drept, 21. Toți umblă după foloasele lor și nu după ale lui Iisus Hristos. Știți râvna lui încercată, cum ca un copil cu tatăl lui a lucrat ca un rob împreună cu mine pentru înaintarea Evangheliei. Paul is affirming Timothy. Pavel îl afirmă pe Timotei, He's saying, this is, yeah, îl apreciază. yeah. They may have cheered. I've received about you. I have no one else like him. Nu am pe nimeni ca el. He takes a genuine interest Pe el îl interesează în mod, in your welfare. îl interesează în mod real bunăstarea lui. Yeah. So Paul's affirming Timothy. Pavel îl afirmă pe Timotei. Some people's love language is words of affirmation. Pentru unii, limbajul dragostei sunt cuvintele de afirmare, de încurajare. The right word can open you up like a flower. Cuvântul potrivit te poate deschide ca o floare. Like in the sunlight, when the sunlight hits it, you open up. Words of affirmation can do that for you. Așa cum soarele deschide o floare când o atinge dimineața, așa și noi ne deschidem atunci când primim cuvinte de afirmare. Unii. Next slide, please. Thank you. Quality time. Timp de calitate. Timp petrecut împreună de calitate. How much quality time
do we spend with each other? Cât Put your hand timp up. petrecem unii cu ceilalți, timp de calitate. Put your hand up how much quality time you spend with each other. Oh. We need to give our full attention to the person we love. Trebuie să acordăm atenție deplină persoanei pe care o iubim. So switch off that TV, Deci închide televizorul, close the laptop, închideți laptopul, stop reading the book, nu mai citi din carte and put your phone down. și pune deoparte telefonul. The phone is one of those things that is a relationship killer. Telefonul e ceea ce pentru unii chiar poate ucide o relație. If I talk to you Dacă vorbesc cu tine and I am on my phone, și sunt pe telefon în timp ce vorbesc cu tine, atent și la telefon, then I'm not giving you any attention. It's almost like I love you. e ca și cum, yes. da, te iubesc, da, Yeah. da, sigur. A good way is to do that is to go for a walk. O bună variantă este să mergi la o plimbare. Now I will admit some Recunosc. Sundays În unele Sundays. duminici Tony will be saying we're going for a walk and I'll be like, mergem la o plimbare și mă gândesc, but it's cold. dar e or frig it's raining. sau plouă. He always says to me, if it's raining, you won't die in the rain, you know. El îmi zice, știi că nu mori în ploaie. Listen to what they're saying. Ascultă ceea ce spun. That's fine. Sorry. Give eye contact. Contact vizual în timp ce vorbești. When you go for a walk Când mergi la o plimbare and you're talking, sometimes și vorbești, you find you're talking and the other person's not. Sometimes we need to listen and not interrupt. câteodată când ești la plimbare și vorbiți, e important uneori să asculți și nu să vorbești peste el. Now, this quality time is one of my primary love languages. Pentru mine, ca timp de calitate petrecut împreună, plimbarea e unul din aceste limbaje ale dragostei. To me, having quality time Să ai timp de calitate pentru mine, with Tony cu Tony, and having quality time with my family și să am timp de calitate cu familia, is one of the things that I love. e unul din lucrurile pe care le iubesc. The greatest gift you can give to someone is your time. Cel mai mare cadou pe care poți să-l oferi este timpul tău. Because when you dedicate your time, Pentru că atunci când îți oferi timpul, you are offering a part of your life that you will never get back. oferi ceva ce nu vei mai putea lua înapoi. Sometimes we'd like time to stand still Câteodată ne dorim ca timpul să rămână în loc so that we can do things. ca să putem face lucruri. You know, if you see a movie, you don't want it to end. Știi, câteodată când te uiți la un film bun, ai vrea să nu se termine. Or you have a meal and you enjoy it so much you don't want to finish it. Sau mănânci și o masă atât de bună încât n-ai vrea să se termine. Time is what we need. We need to show if we love somebody. Dacă we'll iubim pe give them cineva, time. le oferim timp. It's not a chore. It's not like, oh, I have to give this person. Nu e I ceva have de to give genul this person time. trebuie să-i oferi timp, Do it ci o because faci we love. pentru că iubim. We love. Now the next slide, please. Imran, sorry. We have times in life when we like to hear our partner say, "Let me do that for you." Sunt momente în viață când ne face plăcere să ne spună partenerul, lasă-mă să te ajut, lasă-mă să fac eu asta pentru tine. Like, I'll bring the washing off the line. Gen, o să iau eu hainele care s-au uscat, I'll bring you breakfast in bed this week. îți aduc micul dejun la pat în această săptămână. I think that's only happened twice since we've been married. Cred că s-a întâmplat doar de 2 ori de când ne-am căsătorit. I think. when we were in lockdown, Tony was washing the dishes. Sorry? Well, sorry. When we were in lockdown. Yeah. we had the lockdown, Când eram yeah? acasă, în izolare, Tony spăla vasele. Tony was washing the dishes. And when I would get up in the morning, Și când mă trezeam dimineața, some of the dishes were still dirty.
Unele vase încă erau murdare. Now, at first, we made a joke of it. La început glumeam, But as time was going on, I was getting frustrated. dar cum trecea timpul, începusem să mă I would say frustrez. to him, Și spuneam, why can't you wash the dishes properly? îl întrebam, de ce nu speli ca lumea vasele? Adică, And he bine. would say, it's the washing up liquid. Și el îmi zicea, îi de la detergentul nu-i bun. The water's not hot enough. Apa nu-i destul de fierbinte. The sponge won't clean it. Buretele are ceva probleme. And I would say, but when I wash the pots, the dishes, they will Dar be eu când clean. folosesc buretele sau detergentul e în regulă. He's got better now. Acum, He's a lot better. The dishes, acum s-a Yes. îmbunătățit spălatul. The dishes are cleaner now. I don't have to rewash them. Acum vasele sunt spălate. No, I want a dishwasher. I want a dishwasher. That's fine. Yeah, that's the next thing on the list. See, if you're willing to do an act of service for somebody, Dacă ești dispus să faci un it- gest de ajutor față de cineva, it will affect us mind, body, and spirit. îți va afecta mintea, trupul și sufletul. In life, it's never the big battle, În viață niciodată nu e vorba despre marea confruntare, the big moment, momentul mare, the big speech, marele discurs, the big election marile alegeri that will change things. care vor schimba lucrurile. What changes things is in the everyday, Ceea ce schimbă cu adevărat sunt în lucrurile mărunte, getting up and rendering small acts of service. să te trezești dimineața și să faci mici gesturi de ajutor. And love beyond what's expected of you or required. Și să faci mai mult decât se așteaptă din partea ta sau se cere din partea ta. We must show acts of service out of love, not for any other reason. Ar 'Cause trebui sometimes, ca gesturile noastre să fie din dragoste și nu din alte motive. sometimes, Câteodată, I'm sorry, but I'm picking on you men. îmi pare rău, dar acum mă iau de voi bărbații, Sometimes men see if I do an act of service, if I do something nice, bărbații privesc lucrurile în felul ăsta. Dacă fac ceva drăguț, then this could lead to something else. asta ar putea duce la altceva. No way, no way. That is a lie. Nu e adevărat. I'm sorry. I know. I am sorry, but I have seen. We are humans after all. Yes. We see us ladies like, if you do an act of service, it's just an act of service. It's Yes, just I know. something you have done. But you Yes, but it men, takes us long to understand that. yes. That's Pentru right. femei, când faci un gest, e un gest. Numai că noi ne-am dorit acel gest să ducă la altceva. Evident. Da, să ne uităm la un film. Right, can you put the picture of the cogs on, please? Yes. Like Tony was talking about the cogs. Așa cum vorbea Tony de Cogs. rotițe. Yeah, the cogs, yeah. Yeah. It's like we were saying, if you do something like an act of service, Dacă faci un gest de that ajutor, could be one cog. asta ar putea fi o rotiță. Quality time could be another cog. Timpul de calitate, o altă And rotiță. each one could be a different cog. Și fiecare putea fi o rotiță diferită. But if you take that cog out, Dar dacă îl elimini, the rest of them don't move. celelalte nu se mai mișcă împreună. Rest Sunt of them- deconectate. They don't move. And that's why the cogs have to be moving together. De aceea, rotițele trebuie să se miște împreună. Okay. Can I have the next slide? Mhm. Receiving gifts. Să primești cadouri. Don't mistake in this language for Nu materialism. confunda acest limbaj al cadourilor cu materialism.
When we are giving our partner a gift, Atunci când dăm un cadou partenerului nostru, we are showing them that we remember and value them. îi transmitem că ne amintim de el și că punem preț pe el. Don't have a casual attitude. Și nu încearcă să eviți o atitudine din asta obișnuită. Forgetting plans you've made. Sorry? Forgetting plans you have made. Să uiți, de exemplu, planuri pe care vi le-ați făcut, Like special events, ca și evenimente speciale, birthdays, zile de naștere, anniversaries. aniversări. Whereas with my husband, he forgets dates. So Soțul meu uită zile. Yes, but in his defense, it says we don't remember days, but moments. Is that a 1-0 for the men? And it was Cezanne who said it. Yeah? We don't remember, but moment. now you're covering for me. Yeah. I'm terrible with dates too. You don't have to spend a lot of money on a gift. Nu trebuie să cheltui bani mulți pe un cadou, Just make sure the gift comes from the heart. ci asigură-te că acel cadou vine din inima ta. It's the thought that E counts. gestul care contează, gândul. A gift can be given because a need has been correctly perceived. Un cadou poate fi oferit pentru că a fost identificată o nevoie în mod corect. Yeah. Physical touch. Now, this is another one of my primary love languages as well. Atingerea fizică e unul din limbajele mele, ale dragostei. This language isn't all about sexual activity, Și nu are de-a face doar cu activitate sexuală, though it may involve at times physical, emotional, and sexual interaction. deși uneori implică asta o interacțiune emoțională, fizică. Physical touch can be like somebody likes to hug. I like to hug people. But not everybody's a hugger. Limbajul dragostei, în mod fizic, poate să fie o îmbrățișare. Deci poate să fie numai o îmbrățișare. But people like a pat on the shoulder, Sau o bătaie pe umăr, or the arm, or putting your arm around somebody, sau să-ți pui mâna în jurul cuiva, or touching the face. sau să le atingi obrazul. Fața. It can be a way of showing Poate să fie un mod pentru a arăta their excitement, entuziasm, care, dragoste, grijă, love, dragoste, reassurance and concern. asigurare și Reassurance and concern. grijă. Reassurance and concern. But someone who's been abused or neglected, Cineva care a fost abuzat sau neglijat, it can have a destructive effect on them. pentru ei poate fi destructiv. Psychologists say a child Psihologia spune că un copil who has been inappropriately touched care a fost atins în mod nepotrivit can remember the touch își amintește atingerea 20, 20, 30, 30, 40 40 years in the future. de ani în viitor. That touch can scar their mind, Acea atingere le lasă urme, cicatrici în mintea lor, body, and soul. trup și suflet. People need to know that they are loved and cared for, Oamenii trebuie să știe că sunt iubiți și sunt îngrijiți. because it takes someone to give the touch Pentru că e nevoie de cineva care să ofere atingerea, that comes out of a love and purity dar care vine din dragoste și puritate. that will have a meaningful effect. Și acesta va avea un efect benefic. Jesus touched people physically, Iisus i-a sensitively, atins pe oameni fizic și sensitively Mhm. și cu grijă. Da,
tandrețe and supernaturally. și în mod supranatural. We're doing this. We're doing this. We'll leave that there. Thank you. Hang on. Doing the wheel. No, doing the wheel. So what we learned there Deci ce am învățat acolo, I'm getting old. Las că prea eu. was that the demon? Was that the demon leaving you? Yes, yes. Come out in the name of Jesus. Come out. I wasn't on a motorbike. Oh. It was funny. You should have been here. It was funny watching you. Ooh. Okay, what we learned there Ceea ce am învățat din astea, was how bad I am. cât suntem de slăbuți. What we learned there is I'm not perfect. Ceea ce învățăm este că nu suntem perfecți, But what we also learned is that we all respond. We have a primary love language. dar ceea ce învățăm este de asemenea faptul că fiecare dintre noi avem propriul nostru limbaj al We dragostei. have a secondary language. Avem și un limbaj secundar, One will be dominant. dar trebuie să vedem care este cel dominant, One will be secondary. care este cel secundar. And if we're going to be in a relationship, we need to understand one another. Și dacă vom fi într-o relație, trebuie să ne înțelegem unii pe alții. So me and Carol share the similar love language. Împreună cu Carol împărtășim aceleași tipuri de So let me limbaj give al you dragostei. a practical illustration would be O ilustrare practică ar fi, if we're in church dacă suntem în biserică and Carol sees me talking to people, și Carol mă vede că discut cu alți Carol will just oameni, come up to me and put her arm on my shoulder. Carol vine lângă mine și își pune mâna pe umărul meu. Now I like that. Îmi place asta. That gives me confidence. Asta îmi dă încredere And it gives her confidence și when îți I dă do și it ei to her. încredere And it's something we understand in one another. și este ceva ceea ce înțelegem It's în a viața unul psychological celuilalt. intelligence. Este o inteligență psihică, It's an emotional intelligence. este o inteligență And emoțională it's something because we understand it și este ceva ceea ce noi and we înțelegem understand its positive effect upon us. și înțelegem efectul pozitiv pe care îl We're are able to do it more and more. pentru noi, pentru a face lucrul acesta There's din ce în ce mai nothing, mult. I'm not trying to get anything from her Nu caut să obțin nimic de la ea when I do that. când fac asta. It's purely now becoming instinct with us. Acum deja devine instinctual. But we both know because we've discussed this language Amândoi știm acest lucru pentru că am discutat aceste and it limbaje ale brings dragostei confidence in our hearts. și aduce încredere în inima Who would have noastră. thought just putting your arm on a shoulder, Cine ar fi crezut că dacă doar Stroking pui mâna your pe partner umărul on the partenerului shoulder or the tău arm, or holding hands with your sau partner, dacă îl ții de mână pe partenerul tău, can do something, have a positive effect upon you? are un efect pozitiv. Yeah? Da? It's something simple. E un lucru simplu. Now, you can, if you hold hands with a girl, Dacă ții mâna unei fete, there's something romantic in that. este ceva romantic în chestia asta. As you get older, Dar pe măsură ce înaintezi în vârstă, you may want to put your hands in your pockets. poate îți pui mâna în buzunar. And the wife may think, we don't hold hands anymore. Și soția ta poate să gândește, nu ne mai ținem de mână. But because you don't know one another's primary love language, Dar pentru că nu știi limbajul primordial al you don't know dragostei, how to make psychological, emotional connection. nu știi să faci aceste conectări emoționale psihice. So most men will go around the shopping center with their hands in the pockets. Cei mai mulți bărbați vor merge într-un shopping center cu mâinile în buzunar. Do you know why men do that? Știi de ce fac cu oamenii Because asta? that's where the money is. Pentru că acolo sunt banii. And they know that if she puts her hand in there, money will leave. Și știe că dacă ea își pune mâna acolo, banii vor dispărea. They say money talks. Se spune că banii vorbesc. It says goodbye in my pocket. Ei spun la revedere. But just holding hands. Doar dacă te ții unul pe celălalt de mână, It's good to see couples holding hands. este așa de bine să vezi cuplul care se țin de Carol mână. and I walk through the street like young children. Împreună cu Carol umbrăm pe stradă ca și copii Why? tineri. Because De I'm ce? not bothered what you think. Pentru că nu mă interesează ce gândesc alții. We hold hands, Noi ne ținem de mână and I like it. și îmi place.
And it's almost like our bodies are talking to each other. E ca și cum trupurile noastre vorbesc unul celuilalt. And the stimulus in the brain. Și sunt anumit stimul la nivelul creierului. We feel like love children. Ne simțim chiar și ca And copii we just îndrăgostiți și umblăm. No, we don't do that. Nu facem asta. Hey, I'm from Manchester, I'm cool. Sunt din Manchester, sunt cool. So don't get too excited, honey. Don't get too excited. Nu devine prea entuziasmată. But touch is our love language. Atingerea este unul din limbajele Now, dragostei. if you are that kind of person Dacă ești o that astfel de persoană responds to a mother coming up to the daughter and putting her arms around the daughter, or the father putting his arms around his children, care ești, de exemplu, that's where it starts. o fiică care răspunde atunci când vine mama și își pune brațul în jurul ei, sau un băiat care vine tatăl și își pune brațul în Love jurul lui. begins to communicate in many different ways. Dragostea se comunică în When foarte you're multe small. lucruri diferite atunci când ești un copil mic. If you're a child that's been in a very positive environment, Dacă ai fost un copil și ai trăit într-un mediu pozitiv, you will be more prone to words. vei fi mai mult, vei răspunde mai mult la cuvinte. And if those words go missing, Dar dacă acele cuvinte îți lipsesc, your heart will long to hear them again. inima ta își va dori să le audă din nou. Yeah? Da? So your primary love language might be words. S-ar putea ca limbajul dragostei Words tale of primordial affirmation. să fie cuvinte de afirmare. Do you know, my father never affirmed me. Tatăl meu nu m-a afirmat niciodată, nu m-a încurajat And I niciodată. felt the emptiness of Și am affirmation simțit acest gol al afirmării în and viața mea. validation. Pardon? And validation. Și validare, aprobare. So when my father said, son, I am proud of you, that was affirmation. Atunci când a venit tatăl meu și a zis, fiule, sunt mândru de tine, asta a fost afirmare. You cannot believe what that did to me in that environment. Nu-ți vine să crezi ce a produs lucrul acela în viața mea. He did it publicly. A făcut-o public. Wow. Wow. And he was willing to come and make that validation, that affirmation public. Și au fost gata să facă acel lucru public, acea afirmare publică. And it was like therapy A to my fost ca o heart. terapie pentru inima I'm mea. proud of you, son. Sunt mândru de tine, fiule. And it's almost like he brought healing. Aproape că mi-a adus vindecare. How many De fapt, years mi-a had adus I longed to vindecare. hear him say those things? Mi-am dorit atâția ani să aud cuvintele acelea. Can you imagine Peter? Poți să ți-l imaginezi pe When Petru Peter had denied Jesus, când Petru s-a lepădat de Isus and Jesus went to Peter și Isus s-a dus la Petru and he went to affirm him. și l-a dus să-l afirme, să-l încurajeze. Peter, do you love me? Petre, mă iubești? Yes, I do. Da, Doamne. Do you love me, Peter? Mă iubești, Petre? You know I do. Tu știi că te Peter, do iubesc. you really love me? Petre, cu adevărat mă iubești? Then feed my sheep. Atunci I trust you, son. hrănește I oile trust you. mele. Am încredere în tine. Peter must have thought, oh, this is Petru, therapy to oh. my soul. A primit așa o terapie pentru sufletul lui. Can you imagine the healing that did to Peter Poți when he să-ți denied Jesus 3 times? Imaginezi vindecarea care a venit în viața lui Petru după ce l-a lepădat pe Iisus de 3 When ori. Paul says Când Pavel spune about Timothy, despre Timotei, I have nobody like this boy. nu am pe nimeni ca pe acest băiat. And Epaphras, Epafras, he says, I'm going to send him o să-l trimit pe el, because I believe he's been great for me, but he'll be even better for you. pentru că știu că mi-a fost de mare ajutor, dar știu că And vouă va fi mai de folos. To be able to affirm to your wife, honey, I love you. Să fii în măsură să spui soției tale, dragă, te iubesc. You're the rose in my life, Ești the apple of my eye. ești lumina ochilor mei. I tell you, guys, you need to think about how you're saying you love your wife. Bărbaților, trebuie să știți cum să vă afirmați dragostea față de soțiile Find voastre. ways to say it. Să găsiți moduri de a o face, Don't just de a say, o spune. honey, I love you. Să nu spui ceva de genul, dragă, te iubesc. Well, I expect you to love me. Și mă aștept să mă iubești. I say to Carol, we have a joke. Avem o glumă cu Carol Carol. says, I love you. Do you know what I say? Carol spune, te iubesc. I don't blame you. Și eu îi spun, cum se traduce? Nu te învinovățesc. And she looks at me and laughs. Și atunci râde, asta e gluma noastră. Oh, she'll say to me, I love you, honey. Ea îmi spune, te I iubesc, say, dragule. good choice. Oh, o bună alegere. So, again, we have this
we have this comedy between us. Avem această comedie I'll între say to noi. Carol, O să-i spun, îi spun honey, de genul, have I told you today you love me? dragă, ți-am spus astăzi că te iubesc. Ți-am spus astăzi că mă iubești. You like that one? Have I told you today you love me? Dragă, And ți-am spus că mă that's iubești. our joke. But Sunt glumele when noastre. we're on the phone, Sau când suntem la we telefon. always finish the call. Hey, honey, I love you. Totdeauna închem prin a spune, dragă, You te think, iubesc. you're just soft. Yeah, Da. yeah. If I can't be soft for the one I love, Dacă nu pot să fiu drăguț față de cea pe what's care the o point of iubesc, being married? care e ideea să fii căsătorit? I'm in love. Sunt îndrăgostit. I don't always like her, but I love her. Nu totdeauna îmi place de ea, dar o iubesc. I'm in love. So I find different ways of saying I love you. Așa că găsesc moduri diferite de a-i spune că o And iubesc. some days, those gifts of services Câteodată sunt acele acte de slujire that shows her I love her. care arată faptul că o iubesc. Learning to wash dishes Să învăț să spăl vasele în mod corect. is, you think, well, you should wash dishes. Normal că ar trebui să And I should. speli vasele. Și o fac. And I do my share in the house. Și fac ceea ce trebuie în casă, nu It's că our home. gospodărești. E casa noastră. But nothing irritates a woman when a man does a bad job. Dar nimic nu este ceva care o enervează mai mult o femeie decât atunci când If bărbatul you're going to face do o treabă de something, mântuială. do it right. Dacă o faci, fă cum trebuie. And here's a lesson for men. Do you want a Și wisdom în tip? colecție pentru bărbați. Vreți să auziți? If you're going to make a mistake, make a new one. Dacă faci o greșeală, fă o greșeală nouă. That's the gospel according to wisdom. Este Evanghelia înțelepciunii. Forgiveness is always for a new mistake. Iertarea este întotdeauna pentru o nouă greșeală. Never for the same mistake. Nu pentru aceeași new greșeală, mistake. același tip de greșeală. Remember, when you go home today, say, what did you learn from the Englishman? He said, make a new mistake. Când Forgiveness mergi is always astăzi for a new acasă, mistake. te întreabă ce ai învățat. Fă o greșeală nouă. So these languages are very, very important in our relationship. Limbajele acestea de dragoste sunt foarte Now, I importante. would have had you sit down as couples and discuss your love languages. Puteam să fac chestiunea asta, să stați împreună ca și And I cuplu, have să a chart discutați here. aceste limbajele ale dragostei. I have a chart here Și for am aici- you to do that. Și am aici So go home chiar să mergeți and acasă să talk faceți about, aceasta. Poți honey, să mergi acasă based on what that lovely lady talked about today. și să spui, bazat pe ceea ce a vorbit acea doamnă drăguță, Let's understand one another a bit haideți better. să înțelegem, să ne înțelegem unii pe alții What do mai we bine. acknowledge about these love languages? Care sunt aceste limbaje Is that ale your love dragostei în language? viața noastră? I'm Este sorry, asta? honey, I didn't understand. Dragă, îmi pare rău, nu am înțeles But from asta. this day, now I understand. Acum să înțelegi. Now I understand why I was always getting it wrong. Înțeleg de ce nu am priceput lucrul Now I acela. understand why you were frustrated with Am me. înțeles de ce erai frustrată cu mine. You see, and many men are wondering why we don't get the response, but we get a reaction. Noi ca și bărbați de multe ori nu înțelegem de ce nu primim în loc să primim un răspuns, primim o reacție. Because we don't understand Pentru că nu the înțelegem primary language that gets the response. limbajul primordial care ar oferi răspunsul. You see, when you get the right language, Când ai limbajul dragostei corect, it's like a nice touch. este o atingere, But when you keep getting plăcută. the wrong language, dar când nu înțelegi lucrul it acesta, becomes an irritable scratch. e ca și cum asta este o chestiune care te irită. So we need to understand one another better. Deci trebuie să ne înțelegem unii pe alții mai bine. Now these languages are not nothing new. Aceste limbaje ale dragostei I'm nu not sunt bringing you noi, some revelation nu-ți today. aduc ceva revelație nouă, Because I told you there's no secrets in marriage. pentru că v-am spus, nu există secrete în There's just căsnicie, principles. doar principii. Is that true? E adevărat? All I'm doing today is maybe perhaps putting it back on your radar. Tot ceea ce fac este doar să pun aceste lucruri înapoi pe radarul vostru. And maybe you've been married that long that you forgot. Poate ești căsătorit de multă vreme și ai uitat aceste lucruri And maybe you need a re-kickstart. și poate vrei ca aceste lucruri să fie reînnoite. Maybe you just needed a whole new tonic. Poate ai nevoie de o abordare nouă. And if we've done that today, then thank God. Și dacă am făcut asta, îi mulțumim lui Dumnezeu. Amen? Da? Has anybody seen these love languages before? A văzut cineva aceste limbaje la dragostei înainte? Now be honest with you, how many's forgot? Haideți să many's fim forgot? onești. De multe ori le-am uitat astea. How many have ignored these languages in their partners' lives? Le-am ignorat în viața partenerului nostru. So from this day,
Așa că de azi înainte we can reinitiate them again. putem să le reinițiem din nou. I tell you, if you understand these languages, it will keep a lot of aggravation away from the door. If you understand these languages and practice them, it will keep a lot of trouble out the house. Dacă vei înțelege aceste limbaje la dragostei, vei ține o grămadă de lucruri nenecesare în afara căsniciei tale. And if you understand these in your children, understand them in your children. Și dacă le înțelegi, înțelege-le chiar și în viața copiilor tăi. You must understand them in your children. Și în viața copiilor tăi. Because this is part of you. If you want to reach their destiny and propel them for their destiny, Pentru că dacă vrei you must understand how to connect with them. Dacă vrei să-i eliberezi în destinul lor, trebuie să înțelegi aceste And limbaje. some days as parents, we just want to be tough with our kids. Câteodată noi ca și părinți vrem să fim severi cu copiii noștri, But they need words of affirmation. dar au nevoie de cuvinte de afirmare. They might need Poate a au gift. nevoie de un cadou, They might un need dar, they might need a touch, just de o the arms around atingere, them, reassurance, de o afirmare, validation, de o validare, affirmation. de o afirmare. Come on, we believe you can do it. Da, cred că poți să o faci. We've seen it before. Am Keep on văzut că going, te keep on descurci. going, son. Continuă, Keep on going, continuă, love. dragule. Those kids respond to these languages. Copiii răspund la astfel de limbaje. Oh, they do, they do, Da. they do. And when they're not there, Și kids când nu feel sunt empty. acolo, ei sunt goi pe dinăuntru. Amen? Da? Amen. Can I ask you just to stand to your feet, Haideți să ne ridicăm în please? picioare.